Dacă în momentul ăsta mă ascultați, e posibil să mă și auziți. Am să vă transfer niște gânduri simple, ca de la om la om. De fapt, care pe care e supărat și cine lasă de la el când e vorba de împăcat. Până când, până când, până când, până când, până când, până când, până când ai de gând să mă lași așteptând. până când, Până când, până când, până când, până când, până când, până când să mai stau fără tine, până când. prima oară e chiar așa, tu o vrei, ea te vrea, sentimentul e profund, v-ați îndrăgostit lumea. Așa e în fiecare secundă, așa e în fiecare minut, împreună pe aceeași undă, împreună și prin așteptări. A șaptea zi e tot la fel, numai că portofelul chel nu apela la gelozie. N-are rost să faci acum vreo nebunie, degeaba te gândești, știe că o iubești. Ți-a zis că e plecată, că-i tare ocupată, mai de un telefon se mărturisești că niciodată n-ai să mai greșești. Până când, Până când, până când, până când, până când, până când, până când ai de gând să mă lași așteptând. până când, Până când, până când, până când, până când, până când, până când să mai stau fără tine, până când. Din câte femei am cunoscut, doar tu m-ai înțeles cel mai bine. Vreau să o luăm de la început, sper că n-ai uitat de mine. Am răsfoit albumul cu fotografii, nu vreau să-ți fac filozofii, dar ar fi bine să știi, te vreau lângă mine orice-ar fi. Nu pot uita ziua în care noi ne-am cunoscut, nu vreau să mă despart de tine, te iubesc mult. Ai trecut peste rău și bine pentru mine, vreau să purtăm același nume în buletine. până când, Până când, până când, până când, până când, până când, până când ai de gând să mă lași așteptând. până când, Până când, până când, până când, până când, până când, până când să mai stau fără tine, până când, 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 până când ai de gând să mă lași așteptând.